În clipul de astăzi vom vorbi despre o mașină magnifică, cum puține altele mai sunt în fabricație. Vedeta acestui filmuleț este Mazda MX-5, un model deosebit, și asta nu numai pentru că este un model de sport, ci pentru că japonezii și în special cei de la Mazda au învățat să construiască mașini cum nimeni alții nu mai reușesc. Iar această minune a început cu Miata, atunci, în 89, când prima generație avea să ia viață. A urmat 1998 cu a doua generație, 2005 cu a treia, iar în 2015 a apărut Mazda MX-5 cu codul ND. Așadar, mașina face un deceniu de viață, dar parcă s-ar fi născut ieri, așa de actuală și modernă este. Ea este un automobil de sport convertibil cu două uși, cu motorul montat central în față și tracțiunea pe puntea din spate. Acest layout de construcție o face un etalon de sportivitate, iar cei doar 990 de kg își aduc și aceștia o contribuție majoră la ținuta de drum a acestei mașini. Mazda a echipat mașina cu două motoare diferite, ce au un rafinament aparte, anume motoarele P5 VPS și PE VPS, având 1,5 și respectiv 2 litri cilindree. Acestea oferă 129, 158 și respectiv 181 de cai putere și sunt pur și simplu aspirate, gândite simplu, sportiv, ca niște adevărate motoare de competiție. Totuși, aceștia nu au mers pe o sportivitate exagerată și ambele sunt motoare subpătrate, însemnând că au cursa mai mare decât alezajul și astfel sunt foarte potrivite utilizării în orașe, fără a fi turate excesiv, deși linia roșie a turometrului este sus la peste 6.000 rotații pe minut. Ambele versiuni au câte 4 cilindri în linie și fiecare sunt concepute după formatul DOHC, cu 2 arbori în cap și 4 supape per cilindru. Motoarele sunt montate longitudinal, aproape de panoul de foc, iar la acestea sunt cuplate cutii de viteze din gama Sky Active de producție japoneză cu 6 rapoarte, mecanice sau automate. Astfel, centrul de greutate se mută mult mai în mijloc și jos, oferind acea distribuție a maselor excelentă ce numai pe un automobil de sport poate fi găsită. Mașina are doar 3915 mm în lungime, dar nu este doar scurtă, ci și joasă, având 1,2 metri în înălțime. De-a lungul acestor 10 ani de fabricație, mașina a tot primit îmbunătățiri atât de ordin mecanic, cât și estetic și tehnologic. Astfel, în 2018, motorul a ajuns la 181 de cai, iar linia roșie la 7500 rotații pe minut. Atunci a primit și o volantă cu masă dublă, jante pe 17, o coloană telescopică pentru direcție și camere pentru mersul înapoi. În 2021, tehnicienii aveau să umble la suspensie să îmbunătățească ruliul, în special pentru virajele strânse și în act de păr. Aici o contribuție majoră avea să o aducă și electronica și sistemul de frânare care frâna una dintre roți pentru a crește stabilitatea. Iar în final, în 2024, mașina a primit un nou sistem de infotainment, faruri ce au lumini de zi, dar și o lampă pentru mersul înapoi. A fost introdus de asemenea și un nou diferențial cu alunecare limitată și îmbunătățită caseta de direcție. Astfel, dacă vrei o mașină cu un caracter aparte, elegantă, sportivă și rafinată, Mazda MX-5 este alegerea pe care trebuie să o faci. Te vei bucura de cea mai minunată senzație de condus și vei lăsa și soarele să te mângâie atunci când vei dori asta. Iar toată asta pentru că japonezii de la Mazda știu să mai facă mașini cum puțini alți constructori mai reușesc în aceste vremuri.